Atenție! Toate ideile prezentate în acest podcast nu reprezintă sfaturi de tranzacționare, ci reprezintă strict părerea mea. Trebuie tratată ca atare. Iar eventualele pierderi cauzate ca urmare a speculării pe seama predicțiilor tehnice și fundamentale prezentate în acest video reprezintă strict răspunderea dumneavoastră. Cum să faci bani pe viitorul picaj bursier pe indicele S&P 500? În acest videoclip îți voi face o analiză a valorilor, după care voi prezenta felul cum am tranzacționat eu acest indice american. Să-i dăm drumul. Observați că indicele american din data de 28/2/2020, când a înregistrat minimul istoric de la 2854, a avut o mișcare din 5 valuri A, B, C, D, E, cu acest val E foarte abrupt, care este întreaga structură, care este un triunghi. Momentan intuiesc că deja ne aflăm în coborârea care va înregistra noi minime sub minimul de la 2854. Am avut valul A al triunghiului, urmat de valul B, subdivizat în acest running flat A, B, C, cu acest val B running, după care am avut valul C, al căror subdiviziuni se văd foarte bine, format tot din 3 valuri, după care am avut un val foarte complex, valul D, care s-a înregistrat chiar cu acum câteva minute. S-a înregistrat finalul lui. Și avem acest val E care este foarte, foarte abrupt. Acest val E a venit odată cu rata dobânzii pe dolarul american, care a fost tăiată cu 0,5. Dacă prețul nu va depăși nivelul de 31-36,9 sau cât e aici maximul, înseamnă că acest val este finalizat și ne îndreptăm cu pași repezi către noi minime. Sau cel puțin o corecție foarte mare de preț. Eu am intrat deja short în acest indice cu 2 poziții, urmând să le asigur de îndată ce ajunge nivelul prețului la 3046, când intru cu o altă poziție, după care încă o poziție la 2972. Targeturile pentru viitoarea cădere sunt în felul următor. Primul target este nivelul de 2954, minimul de anul acesta. Așa. Pe urmă, viitorul target este la 2796, iar următorul la 2586. Odată cu atingerea minimului de la 2854, voi avea toate selurile asigurate de pozitiv. Acestea fiind spuse, vă doresc o seară bună și spor la tranzacționare.